ragazza italiana! Come fai? Come stai? O să scot sunetul. Scuze, nu? Hai mă, piciule, că e a treia zi! E a treia zi de Palermo, Sicilia! We are in Sicily! Suntem în fața operei de stat. Opera de stat, nu de mișcat. Arată extraordinar. Zice că este... Massimo. Cum? Teatrul Massimo, da. Care este cel mai mare teatru. Te filmezi pe tine un pic așa? Dar zi ceva la cameră, zi ceva. Nu spun nimic, o să pun muzică. Spune că e a treia zi. Stai să Este a treia zi. Nu spunem. Este a treia zi astăzi. Ce faceți? Ce faceți, prieteni metaversați? Ce faceți, prieteni metaversați? Ei, ce faceți? Noi suntem bine, voi ce faceți? Voi? Avem muzică de petrecere. Spune-și tu ceva, piciule. Suntem în a treia zi. Suntem în a... E a treia oară când spune. Ar trebui să le pun așa una după alta. Suntem în a treia zi. Suntem în a treia zi. Suntem în a treia zi. Căutăm să ne plimbăm. Căutăm să facem o plimbare. Căutăm să mâncăm ceva. Vine mașinile. Ce mai filma un perete gol. Asta e, se mai întâmplă greșeli. Greșeli de oameni normali. Și de oameni normali, de oameni paranormali. Măritori de rând. Uite, frumos, în parcare, elegant. Foarte frumos. Am ales perfect momentul în care filmez. Exact, exact. Ma nu se vede. Mă, nu se vede. Da. Aici avem un bloc din Călăraș. Foarte frumos. Și să vorbim ceva. Unde sunt italienii? Unde sunt oamenii? Unde sunt turiștii? Unde sunt oamenii pădurilor? Oamenii munților? Unde sunt? În iahturi. În orașul ăsta minunat, plin de mașini. Sunt În mașini. da, exact, sunt în conservele astea de metal. Se plimbă. Da, asta e portul lor turistic, cu 1.000.000 de iahturi, toate peste 1.000.000 de euro, glumesc, nu? Dar uite și ce dărâmătură de casă. Sărăcie. Non si vedi. Aici suntem în Brăila, pe malul Dunării. Mai încolo avem podul cel nou construit. Unde-i podul? E mai încolo. Arată-ne podul. E ăla de piatră pe care l-am văzut ieri. Uite, acolo intră niște copilași. Oh, De la- no. La școală, au evadat. S-au dus la biserică să se căiască pentru păcatele lor. Deci ulangii notorii. Let's go! Catwalk. Filmăm din nou cu Dua Lipa, care face lipa. Și-a accidentat aripa și trage din pipa păcii. Ce ciucurel, mă? A, ciucurelul ăla? Stă și el acolo la... A, e de rasă chiar. Pacaroport.
alt tip de dulce de aici. Probabil știți de canolo. E cu fistic, cremă de fistic. Arată bine crema de fistic. Vedem dacă e bună, îmi curg balele. Oh my god. 2 euro. Mai ieftin decât în partea aia și mai bun. Bine, aici suntem în piață, în market. De-aia e mai ieftin. Mi-a făcut semn vânzătorului care s-a uitat la mine că făceam review. Super bun, super bun. E cremă de fistic adevărată. Gata, ia zi. Nota 2. Nota 2? Cum e bun? Foarte bun. Foarte bun. Ce-ți place mai mult, ăsta cu fistic sau ăla cu ricotta? Ăsta cu fistic, nu? Dar asta e cremă de fistic din aia, cremă densă, e ca Nutella, numai că e cu fistic. Super bun, slăbiciunea nu e fistic oricum. Da. Interesant că aici au și cu ricotta în marketul ăsta de unde am luat noi, de unde am luat pasta. Ăla cu ricotta e doar 1 euro. Cred că o să luăm și din ăla, părerea mea. Ideea e că, mamă, dar e doar 1 euro la cu ricotta. Asta e că ăștia aici, eu nu cred că plătesc taxe. Pentru că văzusem undeva faptul că atunci când vine poliția, Așa. se dă pe aici. Stingerea? Nu cred. Strângă, dar nu știu dacă aici e cred. zona asta, dar sunt unii care nu... Pare destul de organizată zona asta. O să filmăm chiar mai în detaliu. Și practic noi am cumpărat de aici, de la tipul ăla. Și în spate acolo este un grătar care prăjește, arde niște intestine. Aici se fac niște sandwich-uri tradiționale, specifice, cu intestin. Nu e sandwich? E doar frigăruie. E doar frigăruia? Mănânci așa. Da? O să mergem să gustăm, adică eu o să gust chestia asta, sunt curios cum e. Mi-am păstrat jumate de canoli din ăsta în cazul în care nu e bun. Ca să-mi ia greața, o să mănânc un canoli, o să mănânc jumătatea asta de canoli. Și o să vedem dacă e bun intestinul ăla. Până una alta, câte stele Michelin? 2, nu? 2. Foarte bun, da. De acord cu tine. Ne îndreptăm spre grătar să-i cumpărăm lui Alin niște intestini de oaie, nu știu de ce e, niște intestini. Haideți la intestin. Aveți poftă. Stai un pic! Asta aici, mă. Arată-l Se tromba, vamos. Ia uite. Limone, se tromba. Una bucata. Una bucata, come si dice? Una bucată. Bucat. Bucata. Am învățat un cuvânt azi. Stai un pic. E bazzolina Michelino, e bottola di vino. Oh my god. Come si chiama? Stiola, vitamina A. Stiola? Stiola, ti devi ricordare una cosa in particolare che c'ha la donna. Ok. Te l'hanno ridare, che lo posso vedere. La donna immobile. Allora, devi ricordare una cosa, che c'ha la donna e tu te la ricordi. La donna che c'ha? La madonna che c'ha? O să dau pe Google Translate. Insegna, arriva il telefono. Ah! Ăștia bă ca Turcia, știi, care Ghețata. Tanto! Faccia qualche cosa bene! Bella una picchia. Ne picchia fai. E allora, sala se tron, camon. E din il Michelino, te botto di vino.
Te facem Mădălino, mai tai, te bucului divin. mai tai aerul. Stai că acum aș face talentul. Te facem Mădălino, te bucului divin. Hai să filmăm marea ceapă. Cea mai bună chestie pe care am gustat-o vreodată. Sunt sigur. 4 euro, 4 euro. 4 euro. Too much. Bă, mă zic că bun. Nu te cred. Nu te Gustul cred. bun. Și mesteci așa la el cam cât mesteci? O viață? Păi cum poți să-l înghiți? Există o bucățică mai mică acolo să mănânc și eu? Da. Hai, ne putem să facem flip, așa să ne vedem amândoi. Dăm și noi o bucățică mică. Ne vedem, da? Mică. Ai gust de carne pe grătar. Da. Textura e... Avem apă? Da. Cum e cu mânecul ăsta? Și ce e ciudat? Cu cât mesteci mai mult, începe să devină puțin amar. Da, mă, pentru care... E interesant cu lămâie, cu tare. Bine, 4 euro e o chestie E țeapă. mare. Dar na, nu știam. Stigheole. Nu știam specificul ăsta. Mațe. Mațe la 4 euro. Mațe groase. Câte stele dai? 0. 0. Așa zice și eu. Deși gustul e interesant, dar 0, n-aș mai mânca așa ceva. Da, nici eu. Și nici n-aș recomanda. Eu nici atât. Dar e interesant. Deci să-ți pui o dorință. Nu cred că ai mai mâncat mațe până acum. Așa, sub vorba asta. Bă, parcă e un personaj în lumea mondenă de România, un Mațe, nu? Există? Mațe am auzit de undeva. Era la Gherila, cu Mațe, nu știu ce. Da, Mațe. Ah, da. Mațe. Uite-l pe Mațe, uite, în farfuria noastră, îl mâncăm. Radio Gherila. Mațe. Radio Gherila îți deschide bila. Aia, exact. Are un pic de... Exact ca astea, ca organele interne, ceva pe grătar, organe interne. Da, mă rog. Da, nu. Așa nu. Te-am pierdut? Nu vrei să luăm cu scaunul de la de 1 euro, nu? Vrei să luăm acum? Era 1 euro. L-am în mânuță. Acum ori niciodată. Thank you. Superb. Hai Cum că... să mâncăm cu tocul.